deci fără măști. O fi familie. Lucrează la Apa Nova și fumează în mașina de serviciu. Poluează și o deteriorează. Unii au intrat în intersecție nefiind convinși că s-a eliberat. Aici cargo taxi își duce copilul pe bancheta din față pentru calca n-are. Nici centura nu și-o pune că n-are rost. Copilul e prea mic. Și-i pune viața în pericol. Și încă e nervos. Dincolo probabil sunt vreo 4 colegi de serviciu muncitori în uniformă, toți fără măști. Și ne mirăm de ce avem 500-1000 de îmbolnăviri cu COVID în fiecare zi în capitală. Îmbolnăviri noi. Asta cu tirul mare cum e, dar tot a intrat în intersecție fără să asigure că s-a eliberat. A? Poftim și ambuteiajul în Valea Oltului. A? Acum claxonăm. Ne exprimăm nemulțumirea. Asta iese pe contrasens. Și uite așa se fac accidente. Trafic de București din cauza unui șofer de tir. E periculos să vorbești la telefon când ești la volan sau la ghidon. Dacă nu ai nici volan, nici ghidon, e cu atât mai periculos. Că nu mai ești atent. Poți să cazi.